Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru perioada cuprinsă între 11 și 17 august inclusiv, așa că, dragilor, toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată țin să vă readuc aminte faptul că voi vă construiți propriul viitor în urma deciziilor și alegerilor voastre. Este o lectură generală, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi. Restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Scorpion. Și haideți să vedem cu ce energie intrați, dragilor, în această nouă săptămână. Dragii mei, voi intrați cu o energie a moderației, a reconcilierii, a faptului că în sfârșit veți primi, ca să zic așa, reversul medaliei. E ca și cum o satisfacție că în sfârșit se face oarecum dreptate, o satisfacție că în sfârșit poate anumite lucruri se echilibrează. Avem numărul 35 sau numărul 8 care vorbește de acea ordine cosmică, de acea karmă, știi? O schimbare foarte importantă care va veni în viața voastră și care, din punct de vedere spiritual, cât și din punct de vedere propriu, fizic, da? Va aduce o anumită satisfacție, o anumită bucurie și un anumit echilibru în viața voastră. Haideți să vedem mai departe. Poate că veți reuși să vă reîmpăcați cu voi, poate că veți reuși să vă reîmpăcați cu altcineva, sau poate pur și simplu nu vă veți mai agita atât pentru un anumit lucru sau pentru o anumită situație, pentru că apare până la urmă reversul medaliei pentru toată lumea. Dacă nu putem să semănăm grâu și să culegem porumb. Haideți să vedem. O dreptate karmică, ea spune. Haideți să vedem. Pe plan profesional, zodii de foc, berbec, leu, săgetător. Aș zice că schimbări majore, majoritatea pozitivă, aș zice, pentru voi, cu găsirea unui job, pentru unii dintre voi diferit, poate de ce făceai înainte, sau pur și simplu, poate apărea atât un rival cât și un aliat puternic. Dar în general e cineva care își dorește cam același lucru ca și voi și cu care voi, eu aș zice, pe plan profesional veți face casă bună. Este o perioadă în care efortul fizic va fi un pic mai mare față de cel mental. O perioadă, zic eu, de stabilitate pe planul ăsta al muncii, cu șanse noi și cu un obiectiv îndeplinit, aș zice. Anumite îmbunătățiri care vor veni pe partea asta a muncii, orică vei găsi de muncă, orică pur și simplu partea grea a unei situații legate de viața voastră profesională cumva încet va trece. Veți lăsa în urmă toate gândurile negre. Aș zice că unii pot încerca poate să rezolvați o anumită situație care vă cam deranjează mai mult pe plan de insatisfacție, ca să zic așa, da? E ceva care nu vă mulțumește. Uite, domne, eu dau tot și sunt bun cu toată lumea și uite, la ajut și pe cutărică, îl fac și pe ăla și parcă simțiți voi că nu primiți cumva nimic înapoi, da? Și vă veți îndepărta în sensul că poate nu neapărat că nu te-a pus să lași serviciu, da? Mai ales dacă e unul bun, dar nu o să vă mai implicați din punct de vedere emoțional în problemele altora, le veți lăsa oarecum așa cum sunt, pur și simplu. Nu vă veți mai complica viața, ca să zic așa, să dați sfaturi, chiar dacă ele sunt bune, pentru că
sunteți totuși decepționați, veți avea o decepție în această săptămână din partea mai mult pe parte socială, da? Din partea celor de care sunteți înconjurați, că sunt colegi, șefi, asociați. Și atunci, știi ce? Dacă eu cu bine după tine, tu cu nimic după mine, asta este. Da? Și nu o să vă mai implicați așa tare emoțional cu energiile din mediul unde voi vă desfășurați activitatea. Hai să vedem cu bănuții. Cu bănuții avem zodia Rac. Poate să vă zică ceva. Dragilor, voi nu știu care-i treaba, orică vreți să strângeți bani, să faceți o călătorie lungă, orică sunteți foarte hotărâți pe tema asta a banilor sau pe anumită situație legată de bani, poate că unii vreți să recuperați niște vechi datorii, poate că vreți să primiți anumiți bani din exterior, da? Sau să faceți ceva bani din turism, poate, sau din transport. Cert este că sunteți foarte strânși la pungă în această săptămână, nu dați drumul ușor la bani, sunteți cu ochii pe ei ca pe butelie. De ce? Pentru că către sfârșitul săptămânii, cu acest 7 de bâte, apare într-adevăr o posibilitate de creștere materială, dar trebuie să vă gândiți pe termen lung. Și aveți voi senzația că cineva vă cam amenință finanțele. Cineva care tu ești într-adevăr pe o poziție destul de dominantă și sunt șanse mari să ieși victorios dintr-o anumită situație financiară. Doar că e cineva care vrea cam ce ai tu. Și tot vine și cere, și tot vine și cere. Dar voi sunteți strânși la pungă săptămâna asta, nu dați un leu în stânga și în dreapta. De ce? Pentru că aveți și voi un plan. Sunteți hotărâți să faceți ceva cu bănuții ăștia. Și atunci nu dați drumul. Sunteți zgârciți, cu ghilimele de rigoare. Și v-aș zice, mai ales cei care aveți vreun ascendent în Capricorn, Fecioară, chiar Taur, dar mai puțin, Capricorn și Fecioară, dacă sunteți, țineți acolo de bănuți, nu scoateți un leu. Aș zice că e o săptămână destul de atipică pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru că voi de obicei sunteți miloși așa, sunteți foarte empatici când e vorba de lucrurile astea pământești. Cred că sunteți mai duri ce ține de sentimente, emoții, acolo unde vă poate răni lumea, dar în general așa nu prea spuneți mare preț pe partea asta lumească, da? Trecem la viața sentimentală pentru cei care sunteți deja formați un cuplu, sunteți deja angrenați într-o relație. Dragilor, voi vreți să ieșiți că nu mai puteți. E ceva aici. V-ați săturat de ceva care se tot repetă, chiar dacă de multe ori e posibil să nu vă lipsească banii, să nu vă lipsească confortul. E ceva aici care totuși vă lipsește. Și văd că vă lipsește, pentru că mie nu mi-apare. Vă lipsesc sentimentele, vă lipsește emoția, vă lipsesc ceea ce vă caracterizează pe voi ca și zodie, mai ales pentru cei care aveți soarele și ascendentul în Scorpion. În această săptămână vă veți simți, cum să spun eu, trădați, decepționați, posibil să aflați ceva neașteptat și lucrul ăsta să aducă o schimbare dramatică în ceea ce privește viața voastră sentimentală în relație. Faptul că avem și spânzuratul asta îmi spune că relația voastră este un pic blocată, va fi blocată, ușor ambiguă, nu știu dacă orice veți afla, ori ce vă va spune voi intuiția, se va adeveri sau se va face real. Cert este că relația voastră până la sfârșitul săptămânii viitoare va fi una destul de blocată. Da? De ce? Pentru că că acum e bine, acum nu e bine
Și e posibil ca voi poate să vă sacrificați un pic prea mult pentru relația asta. Și asta să vă facă să renunțați chiar la propria voastră voință, la propriul vostru liber arbitru, să acceptați anumite lucruri, tocmai pentru că aveți poate o casă, aveți o situație stabilă din punct de vedere material, un anumit confort. Și lucrurile astea să vă țină oarecum blocați. Dar eu aici, din păcate, nu văd ce e cel mai important pentru relație, nu mi-arată sentimente. Dar oricum să știți că aveți gânduri să ieșiți un pic din zona asta de confort, ca să zic, pe care îl aveți în acest moment. Există această idee, vă trece așa prin minte. Cei care sunteți singuri, viața voastră sentimentală vine cu pusnicul, luna, doi arcane majore, da, și un as de monede. E interesant. Haideți să vedem. Avem pusnicul cu zodia Fecioară, avem pești. Ce ne spune? Păi ne spune că e posibil să apară cineva din trecutul vostru, ori vreun fost, ori vreo fostă, și să zică, domne, uite, hai să reaprindem relația. Acum voi o să vă dați seama cât de curând. Într-adevăr, ceva romantism acolo a mai rămas, dar lucrurile sunt foarte neclare cu luna aici. Și ăsta se va vedea, intuiția voastră va lucra și ea. Și dacă asta nu spune că voi veți refuza oferta, dar cu acest as de monede aici aș zice că probabil că poate veți accepta într-un fel sau altul această ofertă, dar dacă respectivul fost sau fostă e dispus să facă anumite schimbări. Și apare și un interes material, am zis-o. Nu pentru toată lumea, pentru unii dintre voi apare și un interes material, dar veți accepta oferta, dar impuneți niște reguli clare, niște schimbări, niște compromisuri. Acum, dacă se vor accepta, rămâne de văzut. De ce? Pentru că nu vi se pare vouă clar așa cu cererea asta de reconciliere. E cineva care a stat foarte mult timp singur, dacă asta vă spune ceva. Hai să vedem un mesaj pentru voi, dragilor din Scorpion, pentru perioada 11-17 august. Ia să vedem. Și avem 15 sau 6. Dragilor dragi, haideți să vă spun ceva, un mesaj foarte interesant. Dintr-o situație care aparent v-a rănit, dintr-o situație care nu v-a căzut vouă așa de bine, va crește ceva frumos. Un paradox este, dar nu ceva neobișnuit. Și eu cred că voi deja știți lucrul ăsta. Dintr-o situație negativă, ceva se transformă, vine ceva pozitiv. Da? Ceva chiar drăguț. Ceva la care nici voi nu vă așteptați. Și posibil să aveți și legătură cu data de 15. Dacă fiți atenți. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi astăzi. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență, mulțumesc pentru suport, like-uri, comentarii, distribuiri și faptul că vă abonați. Ca de fiecare dată vă spun că toate aceste lucruri care nu costă bani, dar care mă ajută pe mine și mă stimulează să fac cât mai mult conținut pentru voi și să ne întâlnim ca de fiecare dată la fiecare lectură aici pe canal. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, tot binele din lume, multă energie pozitivă și, desigur, să fiți iubiți, dragilor.